În primul rând vreau să încep clipul ăsta prin a vă spune cât de recunoscător sunt pentru tot ceea ce ni s-a întâmplat în ultimii 5, 10, poate 15 ani. Am început toată treaba asta acum 18 ani, știu că sună mult. Și în toată perioada asta și eu și toată echipa din jurul meu am fost tot timpul fierți pe mașini, pe piese, standard de modificări, dar și pe scule și echipamente. Cu tot ce am construit în social media în ultimii ani, în total vreo 7, aș zice, totul a început să crească în jurul nostru, pentru că a crescut interesul vostru pentru a vedea foarte multe materiale noi, foarte multe clipuri, foarte multe proiecte și așa au venit către noi super multe branduri și oameni mișto cu care am lucrat. Și acum vreau să vă zic că am fost invitați de cei de la Milwaukee la conferința anuală din Monaco 2025. Inspirația nu grozavă la 5 dimineața, dar sigur o să bem cafea în Zurich. Nu știu la ce m-am uitat, dar a fost tare. Ce facem, mă? Am ajuns, plecăm iar. Mai avem încă o oră. Zi, Bogdan, ne merită pe viu? Mergea ceva cât de cât mai pitoresc. Bă, să nu uitați să stingeți lumina aici în față, da? Hai, mi-a plăcut. Da. Băi, cel mai mult mă bucură faptul că în toate călătoriile noastre ați avut ocazia să mergeți și voi. Ați fost cu mine la West Coast Customs, ați fost cu noi la fabrică la Red Bull, ați fost cu noi la Caffeine and Machine, ați fost cu noi la curse de Formula 1 și acum sunteți cu noi și la Monaco. Și toate lucrurile astea nu s-ar fi întâmplat dacă nu exista comunitatea asta. Așa că materialul ăsta e pentru voi. Sunteți bine? Organizarea evenimentului mi se pare incredibilă. Uitându-mă la panou, văd că este ziua 8. Sunt câțiva oameni invitați aici. Fiecare grup are o culoare și se plimbă prin toate workshop-urile și demonstrațiile, unii după alții, și e totul gândit la minut, e ceva incredibil gândit. Deci totul este fără fir aici, mai exact. Păi, Asta e ceea ce promovează el. Milwaukee sunt renumiți pentru scule fără fir și investesc foarte multe resurse în optimizarea acumulatorilor, astfel, de la model la model, sunt mai puternice, cu o durată de viață mai mare și cât mai ergonomice. Asta e drujba, cred. O baterie veche făcea 23 de tăieturi și asta are 32. Da. Ori le-au pus invers, că trebuia să fie la fel, ori... Da, 39% creștere. 56, 39, 100%, da. Mamă, asta e 100%. Lucrurile astea sunt gândite incredibil. Practic, la tine la atelier ai totul pe perete organizat super frumos și la un moment dat ai o deplasare și ai nevoie de niște echipamente. Ți-ai luat frumos 3, 4, 5 cutii, ți le-ai organizat pe ăsta, hai băiat, și ai plecat la treabă. Și asta e povestea lui Dragoș mai devreme. Ce mi se pare genial este că Milwaukee a gândit niște detalii la niște echipamente la care nu s-a gândit nimeni. Habar n-avem că există, dar după ce le descoperim, nu înțelegem Cum să mai lucrez fără el? Da, bine, cu gen ar trebui să faci așa. Hai că ți-a ieșit din prima, e ok.
Vrem și noi de alea. Nu de alea de să le împrăști. De nealaltă, că să rămână doar amețite, dar să rămână în cutie, gen. E rău la întoarcere. Bă, ești prost, nu cred. Când cade un organizator e rău, chiar e rău. Se întâlnesc sfinții așa, să aliniază. Cât e asta de mare, așa îi ai pe toți. And you can move the head as you want. We also have 3 articulation points. So what this does is it allows the user to bend and shape this tool. Deci fiți atenți, Dragoș o să controleze cu creierul lui lumina asta. Glumeam, merge controlată de la 1,2 km. Asta a venit cu tocul ăsta. Bă, cred că duce magnetul ăla, sincer. Masa nu mă ajută, eu vreau doar asta. Au analizat spectrul de lumină pe toată perioada zilei și au mers pe ideea cel mai ok e la 4000 Kelvin, care imită oarecum spectrul de lumină de dimineață, de la 9-10 dimineața, ca să fie cât mai plăcut. Și asta prezentau mai devreme. Oriunde dai și oricât ai schimbat shutter-ul la cameră, ăsta e un insight mai mult din nou pentru cine filmează, nu ai flicker, pentru că multe lumini când le pornești astea de lucru, când dai drumul la ele, ea dai drumul la aia. Orice aș face eu acum în setele de la cameră, poți să o lași aprinsă, ea nu o să aibă, uite, se vede undeva, s-a văzut undeva o chestie, dar astea n-au treabă. Pe mine m-a uimit când a vorbit băiatul ăla, ți-am zis. Așa, pe lumina asta, Da. ține 110 ore. Păi Are 110 ore de funcționare. Și pe maxim. Stai un pic. Îi dai drumul luni dimineața și se termină vineri, prietene. Nu pot să cred. Și noi noaptea nu lucrăm. Și zici, nu mai băg la încărcat. O lași vineri seara la încărcat și luni îi dai drumul din nou. Nu pot să cred. Și, hai zici că nu folosești pe mic, că n-ai ce să faci cu lumina asta pe mic. Dar dacă o folosești pe maxim, ține 12 ore. Mai mult decât stai la mult. Am prins de evacuare. Nu-mi dau seama de unde îl prins, dar e tare rău de tot. Asta încercam să vă explic, băieți. Că oamenii au analizat Și uite cum, gen, diferența de lumină. Da. Și cum folosesc în general lumina asta care e destul de turbată. Da, foarte Și deranjant. cum s-au gândit ei să imite zona asta, spectrul de lumină de... Un pic mai caldă. Cum avem și noi lumina un pic mai puțin obositoare, practic. Da. Că tot 4000 avem. Tot ce avem pe dreptunghiurile sunt 4000. Da. Și mi se Și pare- uite flicker-ul pe TV-ul ăsta cum face. Uite ce vorbeam de flicker. Ia uite cum face. Da. Și luminile lor nu au flicker. Bă, Și TV-ul ăsta are. mi se pare genial, doar că s-au gândit la asta. Am întrebat dacă putem să ne punem gazon la service, cum aș plimba cu de aia, sincer, ce Băi, păi aici o să se sufere un pic, dar avem deja o Honda. Să nu se supere cei de la Milwaukee, dar avem. Chiar două. Băi, ești prost. Seamănă un pic cu Fiatul, pe care l-am ciopărțit noi, doar că stă mai frumos. I-am zis lui Bogdan că în camera asta când o să intrăm o să aud numai așa cicing. Power tool is nice when it comes to automotive, but hand tools is the one which the people get in love to. This is really like the game changer. What the people love is here those small details what we added. New lights, spindle lock, new ergonomic, 50% more power while maintaining the same weight. The brightness and zoom can be adjusted flexibly via the touchscreen feature. You can make a video and a photo, and then the main key feature compared to the previous model is you can send photos and videos via Wi-Fi. So all you need to do is go to the gallery, select the photo you'd like to send. You have the option of editing the photo, and then connect to the Wi-Fi, and you can send. So it's really convenient for when you're in the garage or anything like that. Obviously, you need to connect to Wi-Fi. But yeah. Adaug acolo la listă. We have removed the drive control button from the tool, and now you switch between the 4 modes by a double pull of the trigger. This is very handy when you need to one-hand operation in tight spaces. Amazing feature. Bă, sincer, o să mă duc la not cu ăștia.
Tu nu-ți imaginezi că nu intră nimic? Da, și eu simt pe ăștia. Garnitura asta. Da? Vino și trage tu, că poate zice lumea că glumim, trage tu de asta. Sì, hai settato il basso 3 ottavi e mezzo. Da, auzi? Uite-te un pic cât de mic e. Uite aici. Ok. Este ireal de puternic. Dar de scaunele astea ce ziceți? Eu nu știu ce zic cu unghiurile astea de aici. Eu nu văzusem. La 90 de grade, la 45, la 18, diferite mărimi. Bagă sunetul. Cicing. Ascult-o pe asta. Ia zi, Alex, de ce sunt astea pătrate? De ce o formă asta pătrată? Nu faci așa. Se numește Anti-Rolling Range System. Da, mă, când le pui jos, ele pleacă. Ca să nu Le pui fac jos, așa. că nu crezi. Ce faci? Că gen, ea nu se Că nu vine înapoi. Și gen, dacă era ceva rău. Ego so bloated, got your head on the range by the followers and looks. Movers in the crooks, beat down. Avem o mică pauză de prânz și am să mergem la cumpărături și merge și voi până un pic. Un fel de corect pentru mașina lui Dragoș. Solid, or somebody, but everybody ends up with nobody. Lose if you won't, lose if you will. This will be my final degree. You can't tell me. Ne place și la țale. And you see directly how quick they're getting hot. So it's 9 times faster than the previous generation. Are 60 de grade deja, uite-te pe And also the You don't know what you believe. Favorites far more than what you see. Știi care e faza? Sincer, nu știu cât contează pentru lume general. Arată și mega bine. Mie îmi place cum arată vesta asta, nu știu cum să zic, dar arată... Văd că arată bine. Good goggles? Yeah. Deci avem niște ochelari de protecție aici. Se pun acolo la băiatul ăla. Se va face o simulare cu discurile astea de flex, care pleacă destul de tare, zic eu. Întrebare, cum îți zboară ăla? Adică mi se pare că puterea simulată, Păi da, puterea simulată e extraordinar de mare comparativ cu ce sunt. ca să fie Dar, testul relevant, adică da. Sunt făcute să fie și cool, ăsta e adevărul, nu? Da, chiar arată Super bine. Și uite toate culorile de hanorace. Mamă, ce mișto arată și asta. Unde mergem acum? Zona de accesorii care chiar ne interesează. Bă, am văzut niște chestii, chiar am văzut niște chestii foarte interesante acolo. Alright, everybody? But I will give you the pitch, and then after that, I'm gonna quickly introduce the other stuff, and the whole station will be yours, okay? burete. E tare materialul. Dai burete vopsit. Dragoș, le zici tu oamenilor cum se dezvoltă și cum apar noi produse Milwaukee? Ce zicea băiatul ăsta mai devreme. Bine, de fapt nu doar el, toată lumea, mai peste tot, în toate locațiile am auzit chestia asta. Locurile principale din care ei și au informațiile în momentul în care fac câte o schimbare de la o școală la alta, de la o generație la alta, sunt oamenii care lucrează cu ele fizic. Muncitori, șantier, service, indiferent de situație. Internet, da? Caută de fiecare dată să îmbunătățească fiecare chestie. Bă, ce te deranjează? Ce ai vrea în plus? Adică, am înțeles, e ok școala, funcționează cum trebuie, dar nu ți-ar plăcea să fii mai mică, că ai văzut că sunt multe diferențe ce ne-au prezentat la scule, că la o bormașină ei au schimbat ergonomia, adică și nu foarte mult. Doar că i-au făcut să-i stea mâna mai... Nu era confortabilă, să stea mâna mai confortabilă în momentul în care ții. Bine, pe lângă asta eu am mai adăugat încă 10 cai sau ce-au pus, dar în fine. Sau 50. Da, e foarte fain că ei simt... își iau informațiile de la oamenii care lucrează cu ele. Da. Aia e foarte tare. E un burghiu la bază, nu la bază, la vârf. Dar partea asta face gaură și partea asta îți face filet. Nu mă uitam să văd după găurile astea dacă se vede vreo urmă pe el, dar nu se vede nimic. Asta e un burghiu care în partea din față dai gaura cu el, iar imediat după ai tarod. Și vezi că îl bag la mână. Că așa arată viitorul. Bă, Dragoș mai află niște informații și la noi căcing, trebuie să iau toate codurile astea.
ce ne uităm aici? La cel mai mic compresor pe care l-am văzut, când dai Milwaukee, nu prea mai ai nevoie de compresor. Crezi că face 9 bar? Băiatul meu. Da, dar n-are... Da, că n-ai capacitate, asta am înțeles, dar... N-ai capacitate, dar nu înțeleg cum face presiunea asta Nu fiind văd. atât de mic. Toate sculele sunt gândite să fie super portabile, adică ai mulți oameni din industriile astea se deplasează, știi? Uite-te un pic, mânerul, na. Zac. Și e și ușor, să fiu sincer. Jucăria atât de mică, cu dita mai bateria. Da, auzi? Știi cât e de ușoară? Ia ține un pic. Când vezi bateria, știi că ei au zis că sunt destul de ușoare bateriile. Te aștept să fie mai grea un pic, nu? E ușurică rău. This is our next generation of tape measures here. And as you can see, immediately the coating rips off because it's a very extreme test, of course. Now we do the Stanley. Almost the same picture here for the Stanley tape, and now we do on the Milwaukee stud. Okay. If we stay even longer on that, we can do this for a minute. It doesn't peel off, okay? So why is this? Good question. Because we're using a nylon coating, a premium nylon coating on top, on at the bottom to protect our plate. This is called the XO360. And then if somebody steps on it, they really, really quickly break as well. So now you can't use this anymore. Of course, we do the same with ours. And as you can see, it still works. There's a little bend, of course. It's an extreme test. But the important is you still can continue to work and you can finish your work. Still function. You can still move on. Știu că multă lume probabil o să zică, dar ce contează chestia asta? Nu știu, se simte calitatea, efectiv. Ia. Nu, se simte că mai duce încă un metru lejer. Bă, n-am reușit în viața mea să fac asta cu ruletă, jur. Da. Mergi și te duci la pește cu ea. Da, și nu se vezi că nu merge atât de smooth, incredibil. Multă îl merge doar o ruletă, dar nu e, jur. Da, nu Cineva și-a bătut capul rău de tot cu chestia asta. Bogdan e blocat cu ruleta aia acolo, dar... Bă, nu-i domeniul nostru, nu știu la ce mă uit, dar arată tare. Băi, ceva zgomotul ăsta, are 108 decibeli, dar cred că aflăm înăuntru. Mamă, cum le feliază, ești nebun. Deci device-ul are 20 de kilograme, jucăria asta are 800 de kg, dar ridică până la o tonă aparatul ăla. Întotdeauna am avut suportul lui Bogdan legat de scule și invenții și chestii noi și așa. Și am tot căutat de-a lungul timpului diferite chestii. Ba aspiratorul cu nucă, ba scule la unghi pe care le vedeam prin niște clipuri prin afară, pe la niște băieți. Tot felul de chestii și noi ziceam, bă, de unde le luăm? Ce facem cu ele? Și oarecum tot ce înseamnă Europa e un pic limitată la partea asta cu ce poți să găsești. Și foarte multe chestii le luam de prin America. Foarte multe chestii. Am avut momente când venea Bogdan și le lăsa în service multe cutii și eram gen, și ce facem cu ele, că nu înțeleg. Și când ne apucam să desfacem, erau lucruri, la momentul respectiv n-aveam nicio idee la ce o să le folosim, dar acum parcă nu ne mai vedem viața fără ele. Fiind deschiși în toate chestiile astea și căutând mereu să ne dezvoltăm și pe partea de scule, că na, suntem legați de ele cumva, am dat de băieți ăștia și am cam început să găsim toate nebuniile pe care le vedeam noi în state, am început să le găsim la ei. Și cu ocazia asta am văzut câteva lucruri mind-blowing, să le zic așa. Și cred că trebuie să mergem să facem o listă lungă
facem lista lui Moș Crăciun. Yeah, when I blow up, I'ma soar high like Peter Pan. In real life, be living all my dreams. If I'm waking up, it's in a foreign land. Se pare că Moș Crăciun a lăsat tot sacul în garajul nostru, așa că în episoadele următoare veți vedea toate jucăriile în acțiune.